În cazul în care doriți să extindeți conexiunea wireless oferită de routerul vostru, e bine aveți la îndemână această posibilitate, un wireless extender. Așadar, cumpărați un astfel de dispozitiv. Eu am aici un dispozitiv de la TP-Link, foarte simplu, bine făcut și un preț excelent, undeva până într-o 100 de lei. Acesta este dispozitivul, după cum am spus, foarte micuț, construit foarte bine, materiale, un plastic de calitate. Pur și simplu îl băgați în priză, îl conectați la rețeaua voastră wireless sau la cablul Ethernet, de ce nu, pentru că are și un astfel de port Ethernet, observați aici, iar lângă el un buton de reset. După cum am spus, îl conectați fie la Ethernet, fie la rețeaua wireless și îl configurați. Cum? Simplu de tot. Aveți trei modalități, o să afișez imediat instrucțiunile. Trei modalități foarte simple de configurare a acestui wireless router extender. Acesta este butonul frontal cu diverse funcții, o să le găsiți explicate în manualul existent în acest pachet. Așadar, acestea sunt instrucțiunile, observați trei modalități de conectare, fie cu ajutorul butonului VPS existent pe routerul vostru, fie cu ajutorul unui browser sau cu ajutorul unei aplicații compatibile atât cu iOS cât și cu Android. Simplu de tot, iar dacă nu vă descurcați, aveți și un număr de telefon la care puteți să sunați gratuit și cineva de la TP-Link o să vă ajute cu mare plăcere. Chiar funcționează acel număr și vă va rezolva în câteva minute, să zic astfel, cu o configurare pentru acest wireless extender. Foarte tare! Cam asta este tot, îl conectați, îl băgați în priză, îl conectați la rețea, îl configurați simplu de tot sau cu ajutorul instrucțiunilor primite prin telefon și îl folosiți. Mulțumesc pentru vizualizare, un like, un share, un subscribe, mulțumesc!